Salut YouTube și bine ați venit la partea a doua privind cursul de frigotehniște auto. În această parte vă voi vorbi mai mult despre utilizarea bateriei de manometri, cum să interpretați presiunile, presiunea de pe joasă, cea de joasă presiune și înaltă presiune, de asemenea cum să folosiți furtunele, robinetele și cum să cuplați mufele la porturile de service ale instalației de autoclimatizare. Așa, prima dată veți începe cu motorul oprit. Niciodată nu lucrați la mașină cu motorul pornit când trebuie să băgați mâna pe la diverse porturi. Sunt unele autoturisme care au porturile aproape, accesibile. De exemplu, la Loganul meu porturile sunt aici. Au un capac de plastic ca protecție. Nu garantează sigilarea etanșă a instalației. Deci sunt numai pentru protecție să nu intre praf. Al meu, după cum puteți vedea aici, este pierdut. Așa că aici țeava groasă este pentru joasă presiune, iar țeava subțire este pentru înaltă presiune. Și porturile sunt inversate. Ia să dau acest capac de protecție jos. După cum puteți vedea, pe țeava de joasă presiune este pus un port, iar pe țeava de înaltă presiune este pus alt port. Așa cum v-am explicat în prima lecție, și mufele de la cabluri sunt de diferite grosimi, deci nu le puteți încurca. Veți conecta cablul albastru la joasă presiune și cablul roșu la înaltă presiune. Prima dată vă asigurați că acest robinet este extins la maxim pentru a fi sigur că acest cui declanșator este retras. Iar când îl cuplați, să nu apese pe ventil și să facă scăpări de presiune. Da? Luați mufa și o conectați la înaltă presiune. Da? Este foarte simplu, e greu să vă arăt cu o singură mână acum, dar trebuie să trageți de acest opritor, introduceți mufa pe port și dați drumul la acest opritor. Apoi verificați dacă iese sau nu. Ia să încerc așa cu o singură mână. Așa, acum s-a cuplat. Vedeți că așa, trageți de el. Vedeți că este ferm prins și lăsați robinetul așa. Nu apăsați cuiul declanșator aici. Lăsați așa. Acum faceți același lucru pentru portul de joasă presiune. Acum, după ce ați cuplat ambele furtune, ambele valve, ambele porturi, da? La instalația de climatizare a autoturismului, vedeți, joasă presiune, înaltă presiune sunt cuplate. Trebuie să închideți acești robineți pentru a nu lăsa presiunea să urce pe furtun și să scape prin furtunul galben, da? Dați la close. Închideți și aici, la fel, așa este deschis și așa este închis, da? Închideți robineții. Așa, acum, după ce ați închis acești robineți, trebuie să învârtiți de acești robineți de jos de la porturile astea pentru a apăsa cuiul declanșator care apasă la rândul său pe valvă și permite presiunii să urce pe furtun și o puteți vedea aici. Încă nu porniți motorul și aerul condiționat. Lăsați totul oprit, da? Acum, învârteți frumos de furtun. Veți observa că o să crească presiunea, pe joasă presiune, vedeți? Învârteți la maxim. În regulă. Acum, la fel, învârtiți la maxim aici. Accesul mai dificil un pic. Învârtiți la maxim și o să crească presiunea așa aici. Deci, momentan, pentru că instalația este oprită, presiunea ar trebui să fie egală atât pe înaltă cât și pe joasă presiune, pentru că compresorul nu funcționează. Acum, nu vă veți putea da seama de starea încărcării autoturismului și de cum funcționează dacă motorul este oprit. Chiar dacă porniți motorul, nu veți ști niciodată cantitatea de freon care se află în instalație. Pentru a determina cantitatea de freon care se află în instalație, trebuie să scoateți freonul, să-l cântăriți. Asta este singura posibilitate de a afla câte sute de grame de freon se mai află în instalația de climatizare a autoturismului. Dar, după presiune,
puteți estima dacă mai este nevoie de freon sau nu. Bineînțeles, clientul o să vină la voi și o să spună autoturismul nu răcește sau răcește, dar nu face față. Asta înseamnă că, de cele mai multe ori, înseamnă că nu există suficient freon în instalație. Dar mai poate fi o altă problemă mai gravă. Compresorul poate fi uzat, nu face presiune și în acest caz nu va răci suficient. Am întâlnit și asemenea cazuri în care compresorul nu făcea presiune, dar mai rar. De cele mai multe ori am adăugat 100, 200, 300 de grame de freon și totul a fost în regulă, presiunea a început să urce pe înaltă presiune și compresorul a început să răcească. După ce veți porni motorul și veți activa aerul condiționat, veți putea citi valoarea presiunii folosind aceste manometre. Valoarea presiunii o să difere întotdeauna față de cât de cald sau de frig este afară și, bineînțeles, față de ce cantitate de freon se află în instalație. Dacă este suficient freon sau este insuficient freon și, bineînțeles, în ultima parte va conta și cum funcționează compresorul, dacă este uzat sau nu, sau dacă funcționează bine sau nu. Aici, după cum puteți vedea, am o scală cu presiuni la diferite temperaturi. Vedeți că cu cât temperatura este mai ridicată afară, atât și presiunea în instalație va fi mai ridicată. O temperatură ridicată afară va conduce automat la creșterea presiunii de lucru din interiorul instalației de aer condiționat a autoturismului. De obicei, în timpul verii, când este cald afară, când vine clientul la mine și spune că ceva nu este în regulă, pornim motorul și mă uit la presiune. Presiunea pe joase trebuie să fie cam pe la 40 PSI 50, eu folosesc manometre în PSI, și presiunea pe înalte trebuie să fie peste 200 de PSI, 225, 250, chiar 300 dacă este foarte, foarte cald afară. Atunci compresorul funcționează bine și răcește bine în interiorul autoturismului. Dar clienții vor veni la dumneavoastră și vor spune că nu funcționează bine, nu răcește. Dacă vedeți că dacă presiunile, amândouă presiuni sunt scăzute, atunci înseamnă că trebuie să mai adăugați freon. Dar de cele mai multe ori, presiunea care o veți observa că nu este în parametri este presiunea de înaltă. Veți observa presiunea că atunci în lucru, da? Vorbim despre compresor în lucru. Veți observa că presiunea se va situa chiar aici, la 100 de PSI, 150, oricum, în orice caz, sub 200 de PSI. Dacă presiunea pe înaltă este sub 200 de PSI, nu va răci bine. Compresorul va funcționa, va da un pic de aer rece, dar nu va merge. De asemenea, pentru a identifica eventuale probleme, vedeți, aici am. O să atașez în comentarii această fișă. Vedeți? Low pressure și high pressure. Dacă amândouă sunt low, înseamnă să adaugi refrigerant. Dacă presiunea de joasă este scăzută, iar presiunea înaltă este prea înaltă, vezi, aveți explicație aici, posibil blocată valva de expansiune. Sau presiunea de înaltă este prea mare, sau presiunea joasă este prea mare și presiunea de înaltă este prea mică. Compresorul este bulit. Vedeți? Trebuie să știți un pic de limba engleză, dar o să vă explic în comentarii dacă aveți întrebări. Sau se poate fi și supraîncărcat, când amândouă presiunile, atât cea de joasă cât cea de înaltă, sunt prea mari. Eu am întâlnit, la câți clienți am avut, am întâlnit multe situații de lucru când trebuie să fac o completare cu freon, văd că aici presiunea este joasă, nu este peste 200 de PSI. Adaug freon și presiunea crește până la 250 de PSI și compresorul începe să răcească, se simte și în cabină, aerul este sub 10 grade. Dar am mai întâlnit când presiunea de pe joasă este prea mare sau chiar egală și compresorul mergând. Asta înseamnă că dacă presiunile sunt egale, înseamnă că compresorul este bulit și nu face presiune. Scapă din presiunea înaltă, scapă pe presiune joasă și trebuie să înlocuiți compresorul. Bineînțeles că dacă veți cupla manometrele și nu veți decreta deloc presiune, trebuie să efectuați un test de vacuum, totodată,
și abia apoi să adăugați freon până la specificațiile producătorului autoturismului. Dacă autoturismul este mai vechi, intră freon la 700, 800, 900 de grame, iar dacă autoturismul este mai nou, freon intră între 500 și 600 de grame. Ok, în regulă. Acum vom porni motorul și vom analiza presiunea de lucru. Am pornit motorul, se pare că o să mă auziți mai greu, dar așa arată instalația în funcțiune. La mine nu este nicio problemă, răcește foarte bine. Sunt în interiorul garajului, unde nu este chiar așa de cald și presiunea nu depășește 200 de PSI. Dacă presiunea era mai jos, sub 150 de PSI, atunci sigur nu răcea bine și mai trebuia completat cu freon. Iar aici la fel este bine. Am oprit motorul pentru a mă putea auzi mai bine, deci ați văzut și cum arată un compresor care funcționează, cum arată presiunea atât pe joasă presiune cât și pe înaltă presiune. Acum, cam așa se folosesc aceste instrumente de control. Bineînțeles, furtunul galben este pentru acces la instalație, cu el puteți încărca freon, dar am să vă arăt cum se încarcă freon în alt videoclip. Puteți încărca freon de la 0 sau puteți completa cu freon. În cazul încărcării cu freon de la 0, întotdeauna efectuați vacuum, nu lăsați, nu băgați freon în instalație fără a efectua cel puțin 10-15 minute de vacuum. În acest timp puteți verifica și etanșeitatea instalației, dacă pierde sau nu pierde freon. Iar dacă completați cu freon, trebuie să fie motorul pornit și aerul condiționat pornit, pentru că compresorul de aer condiționat va acționa ca o pompă care va trage freonul din butelie, îl va băga în instalația de aer condiționat. Atunci când completați cu freon, dar și când faceți o încărcare cu freon de la 0, trebuie să aerisiți întotdeauna furtunele, pentru că pe furtun se va afla aer. Atunci când completați cu freon, aerisiți furtunul de aici, deschideți un pic, o să iese gaz. Bine, acest furtun galben trebuie conectat la butelie și butelia, robinetul buteliei deschis, să fie sub presiune cu freon acest furtun. Deschideți un pic robinetul până când auziți că iasă presiunea, îl închideți înapoi. La fel de aici, deschideți robinetul, presiunea va ieși freonul care va împinge aerul în sus, da? Și va ieși la fel. Va ieși aerul pe aici și va ieși pe aici. Apoi le strângeți înapoi. Și după aia deschideți robinetul de joasă presiune pentru a permite freonului să circule pe furtunul galben, înapoi spre furtunul albastru și în instalație. Când veți completa cu freon, veți vedea că presiunea se va situa cam pe aici, că are nevoie de freon, da? Pe la 150 PSI. Înalta presiune va crește încet și va crește până la peste 200 de PSI, să zicem 250 dacă e cald afară, și atunci veți vedea că în interiorul autoturismului va da un aer rece, proaspăt. Bineînțeles, și joasa presiune va crește, dar puțin, după cum ați văzut, între 30 și 40 de PSI se situează. Dacă trece de 50-60 PSI, nu este ceva în neregulă cu compresorul, posibil defect. Dacă amândouă valorile sunt mari, este prea mult gaz în instalație și este ilegal să-l dai afară, dar vă descurcați problema noastră. În regulă. Deci cam așa se folosește bateria de manometre pentru a verifica presiunea și pentru a adăuga freon, a completa freon, a face vacuum. Totul ține de această baterie de manometri. Totul. Nu puteți face nimic dacă nu aveți bateria de manometri. Iar cât privește aparatele automate de încărcare și diagnosticare cu freon, au aceleași furtune și aceiași robineți cu aceste ceasuri, numai că sunt situate pe aparat. Principiul de funcționare și operare este la fel. Dacă știți aceste principii, puteți lucra și așa manual cum lucrez eu sau puteți lucra și cu un aparat automat. Dacă aveți comentarii, vă rog să le lăsați în secțiunea de comentarii și eu vă voi răspunde la fiecare.
Până la următorul clip, vă rog să vă abonați la canalul meu și vă doresc numai bine.